Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Bun, la baza pachetului avem un 6 de cupe și o regină de monede și un spânzurat. O legătură cu o zodie de pământ pentru unii, Taur, Fecioară, Capricorn, mai avem și zodia Pești. O perioadă aici în care, uite, încerci să găsești un echilibru în viața ta din punct de vedere emoțional. Poate să fie și o perioadă în care te sacrifici pentru liniștea celorlalți, te sacrifici pentru copii, pentru iubire. Mai poate aici să fie, bineînțeles, și o perioadă în care ai foarte mult contact, fie cu persoane mai tinere, fie intri foarte mult în contact cu persoane sufletiste, sunt persoane foarte apropiate de inima ta, sunt oameni care îți aduc pur și simplu foarte multă bucurie în suflet. Pe de altă parte, mai văd aici și posibil o decizie pe care ai luat-o sau pe care urmează să o iei și care ține, bineînțeles, de ideea de dragoste. Pentru tine avem 7 de monede, deci uite, poate să fie vorba și despre un moment aici în care te centrezi foarte mult pe trecutul tău, da? Te centrezi foarte mult pe sufletul tău, poate să fie și un moment în care te concentrezi mult pe banii tăi, da? Banii pe care îi ai, banii pe care urmează, poate știu eu, să-i primești. Unii sunteți aici foarte concentrați în acest moment și pe ceva legat de o bancă, legat de o sumă de bani. Hai să vedem despre ce este vorba cu 7 de monede. Da? Dar unii simt aici că e ca și cum vreți mai multă singurătate. Asul de cupe, uite, o veste bună. Da? Poate să fie și un moment în care te-ai resemnat în legătură cu trecutul, în legătură cu dragostea, poate în legătură chiar și cu sfera financiară. Regina de bâte, 8 de cupe, o legătură cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Pentru unii poate să fie și că ați hotărât să iertați pe cineva, fie o persoană din familie, fie unii ați hotărât să iertați ceva legat de o inamică, da? Mai ales pentru femei, o rivală, iarăși. Mă mai gândesc în unele cazuri că ar putea aici să fie și un moment în care v-ați răsemnat și ziceți gata, dau la pace cu ceva ce n-a funcționat, dau la pace cu trecutul. Uite, eu văd aici un paj de spade, moartea și cu roata destinului și cu lumea. Deci este clar aici vorba despre un sfârșit karmic. Pentru casa ta avem asul de spade, o bucurie, da? O decizie importantă privind familia, privind casa, privind un teren. Tot asul de spade, uite, poate să reprezinte și un adevăr pentru casa ta, un adevăr pentru sufletul tău. Și avem așa, 10 de cupe, cavalerul de spade. E o decizie fulger aici care se ia pentru casa ta. Pentru unii poate să fie și un fel de ceartă, da? Poate a fost sau poate urmează să fie, dar în urma acestei discuții văd eu că lucrurile se clarifică. E ca o decizie aici care se ia cumva la urgență, aș zice eu. Mai vreau un mesaj. Regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Pentru casa ta văd aici o legătură foarte profundă pe care o ai, fie cu o persoană sufletistă, fie decizia asta are legătură cu un bărbat. E vorba de un bărbat care este foarte ușor de influențat. Este un bărbat familist, e un bărbat sufletist, cineva care ajută, care vindecă, care e răbdător. Și uite, avem nebunul, da? Deci posibil un gest nebunesc pe care omul ăsta l-a făcut sau pe care urmează să-l facă. Posibil. Da, deci e o decizie aici foarte ciudată.
Că uite, avem doiul de monede și 3 de cupe. Poate cineva căruia îi place mai mult să se distreze, da? Sau îi place mai mult să trăiască momentul. Faetonul, o legătură cu zodia Rac, deci și un drum pe care omul ăsta îl face către tine, sau poate avea legătură chiar cu o victorie foarte mare. În curând, 8 de spade, uite, în curând reușești să te rupi de un stres, de un blocaj. Poate reușești să te rupi dintr-un compromis. Aici văd că e ceva ce ai făcut într-un moment în care ți-a fost de folos. Pe de altă parte, este și o decizie aici, uite, care se poate lua la urgență, repet. Și pentru unii poate e ceva legat de acte, pentru alții poate e ceva legat de partea aceasta juridică. E ca o obsesie pe care eu o văd. Și avem așa, 9 de spade, 2 de monede. Da? Deci în curând, cineva care e stresat aici, care stă și cântărește, stă și analizează. Poate să fie și că ai de dat niște bani undeva și asta îți stă pe creier, cum s-ar spune. Pentru alții, în schimb, văd aici o oarecare negociere. Moartea, o legătură cu un scorpion. Deci o transformare profundă, o schimbare profundă. Regina de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Poate să fie și o responsabilitate pe care reușești să o rezolvi, da? Sau să o pui în practică. Mai vreau un mesaj. Șapte de bâte. Mult curaj. Da? Deci o persoană curajoasă. Că și cum ai curajul să rupi ceva, să te eliberezi din ceva. Hai să vedem în viitor turnul, aoleu. Turnul, un eveniment neprevăzut, o veste fulger care apare. Planurile cuiva se dărâmă, niște măști cad jos de pe față și e posibil, uite, ca cineva să plece brusc. Hai să vedem în viitor. Judecata 4 de spade. În viitor văd aici că te revezi cu cineva. Poate să fie și o persoană care te judecă, poate să fie și o persoană care spune tot ce are pe suflet, dar poate să fie pentru unii și o pauză pe care o luați atunci când vă așteptați mai puțin. Pajul de monede. Deci e ceva legat de un copil aici, de o persoană mai tânără. E ceva legat de un nou început din punct de vedere financiar. Poate e ceva ce afli în urma unei cercetări pe care o faci. Uite, 8-ul de spade, da? Deci are legătură cu un blocaj aici, pe care cineva îl are. Da, și avem așa, 7 de spade, 3 de bâte. E vorba de o trădare care cred eu că iese la suprafață și e ceva ce se întâmplă într-un drum scurt. Ce nu știi tu, 8 de monede, cineva lucrează aici cu drag și spor, fie la un proiect, fie este vorba despre o persoană care se concentrează foarte mult pe muncă, cineva se concentrează mult pe detalii. Văd aici o persoană ordonată, o persoană care știe foarte bine ceea ce face. Ia să vedem, ce nu știi tu. Șapte de monede, 10 de spade. Sfârșitul unei așteptări, da? Cineva zice, uite, nu mai stau să aștept, mă apuc să lucrez la proiect. Nu mai stau să aștept, mă apuc să pun lucrurile în practică. Și avem așa.
3 de cupe, 4 de cupe. Cineva care, nu știu, e ca și cum spune, uite, am obosit cu plictiseala asta, am obosit cu situația asta care nu e corectă, dar parcă e cineva care pune osul la treabă. Doar că e posibil ca această persoană să nu o facă din tot sufletul. 6 de bâte. Se pregătește o victorie, da? Se pregătește o decizie foarte mare aici. Ce nu știi tu? Ia să vedem. Bani puțini și hoțul. Pentru unii poate să fie și că cineva vrea să repare un anumit lucru. E cineva care are niște păreri de rău. Avem preotul și văduva. Deci poate e ceva legat de o femeie care te respectă sau o femeie care e respectată în general la locul de muncă, în general în viață. Avem ofițerul și boala. Deci poate e cineva care are niște probleme cu legea sau o persoană care are probleme în a se, în a-și ține cuvântul. O bucurie neașteptată și bani. Poate să fie și că cineva se simte vinovat în legătură cu un anumit lucru și vrea să te ajute financiar sau vrea să-ți propună ceva. Pe neașteptate, pajul de monede. Pe neașteptate, uite o veste pe care o primești de la o persoană mai tânără sau o persoană care se află la început de drum, fie profesional, fie persoana asta în general vrea să învețe ceva, poate să fie o persoană mai studioasă din fire. Ia să vedem noi, pe neașteptate, cei cu pajul de monede. Și avem așa, 6 de monede, 9 de bâte. E cineva căruia este teamă, da? Fie în legătură cu niște cumpărături, fie acestei persoane este teamă de tine. Cineva care vine, uite, cu o invitație la dragoste. Doi de cupe, 7 de cupe. O întâlnire în cadrul căreia ți se promit multe. Mai poate să fie și o persoană, da, care are mai multe opțiuni pe neașteptate. Și aici avem 3 de spade, 5 de monede și spânzuratul. Te întâlnești cu cineva la cumpărături. Roata destinului. Deci lucrurile aici se mișcă într-o direcție. Uite, poate să fie și o întâlnire pe care o ai pe așteptate cu un împărat. Da? Un personaj important. Dar poate să fie și o propunere. Gelozie, speranță și dreptate. Ei, pe neașteptate aici cineva vede ceva anume. Vede un cuplu. Sau poate tu, nu știu, te duci undeva și te întâlnești cu acest cuplu. Sau vezi o scenă care te pune pe gânduri. Mai vreau un mesaj pe neașteptat. Gânditorul și bărbatul. Deci pe neașteptate cineva se gândește la tine. Pentru unii poate, știu eu, sunt două persoane aici care se gândesc la tine și care îți dau mesaj. Cu dragoste. Ce o să te mire? Cavalerul de monede, o persoană serioasă. Cineva care îți propune ceva din punct de vedere financiar. Poate să fie și o veste pe care o primești legată de profesie sau legată în general de bani, dar mai văd aici, bineînțeles, ce o să te mire pe tine este un prieten sincer, este o persoană verticală, o persoană muncitoare, poate să fie vorba și despre un personaj cam în jurul vârstei de 35 de ani, care e foarte serios, e foarte muncitor. Ce o să te mire? 10 de bâte, soarele, da? O legătură cu zodia leu.
Cineva care se simte obosit sau cineva care are foarte multe responsabilități pe cap, este o persoană foarte cunoscută, fie în cercul tău de prieteni, fie la muncă, fie în general vorbind, dar aici ce o să te mire, da, poate avea legătură cu un succes foarte mare, pe care fie tu îl ai, fie persoana asta e de succes. Opt de monede, puterea, o legătură cu zodia Leu. O provocare, da? Care, uite, ține de muncă. Poate e cineva care e gata să acționeze. Țineți că e cineva aici care pregătește un anumit lucru, pregătește un teren, face ceva. Nu e după voia sa, dar cumva e împins de la spate sau împinsă de la spate. Uite, avem un cavaler de cupe, deci asta o să te mire. Cineva care vine cu o propunere de dragoste, o invitație la dragoste, iarăși. Hai să vedem ce o să te mire. Drumul și vestea. La un drum primești o veste sau primești o veste de la drum în legătură cu dragostea, în legătură cu o propunere. Și avem aici și o pierdere, o ceartă. Un sfârșit și niște minciuni, care, repet, ies la suprafață. Doar că, repet, e cineva aici care totuși are gânduri serioase, are gânduri de căsătorie sau are gânduri pentru o colaborare serioasă. Ia să vedem noi ce zice tarotul meu, toată povestea asta. Ei, aici cineva, uite, își dorește să te revadă, mie mi-apare o întâlnire și în cadrul acestei întâlniri tu vei reuși ceea ce gândești. O bucurie mare și ești lăudat, onorat. Deci ce să te mire pe tine poate avea legătură cu niște vorbe frumoase pe care le primești, o propunere, da, care ți se arată. Mai vreau un mesaj. Drum lung și bărbat matur. Poate să fie, uite că te surprinde aici, o vestă pe care o primești de la acest om, e o persoană care e la drum de tine, e la distanță de tine. Realizarea dorințelor și o bucurie de departe. Deci eu văd aici niște vești extraordinar de bune, repet, care apar. Te dorește cineva, noroc mare. E ca și cum lucrurile se schimbă radical aici în viața ta. Hai să vedem ce spune acest oracol. Avem zodia Gemeni, semn de aer masculin, avem Mercur, deci niște vorbe pe care le primești. O negociere, da? Și avem zodia Rac, avem Luna, deci niște vorbe din suflet pe care cineva ți le spune sau chiar, sau chiar o discuție aici care poate avea loc în familia ta, într-un grup de oameni, o invitație pe care o primești de la cineva. Poate e și o surpriză legată de sănătatea cuiva sau de munca cuiva. Vreau să văd ce spune acest oracol. Bun, avem așa, a vorbi cu o femeie, timp cu prietenii, a merge mai departe, a fi fericit singur, a trăi momentul. Și avem iubire, o iubire necondiționată, pasiune, atracție, iar apoi avem săruturi, iubire necondiționată, a oferi și a primi afecțiune, a se îndrăgosti și avem mai multe opțiuni. Ei, aici e posibil să ai mai multe opțiuni în dragoste, da? Posibil să ai de ales între mai mulți oameni. Cupidon. Ai încredere, iubirea vine, o invitație surpriză sau o întâlnire surpriză. Dar aici, totuși, la bază avem securea, care vorbește despre despărțire, separare, a opri un pattern.
Bun. Hai să vedem ce spune acest oracol. Rușine și fericire. Cineva căruia este rușine. Se simte vinovat sau vinovată. Cineva care are niște resentimente. Gânduri agitate, furie și avem și fericire. E cineva aici foarte agitat în preajma ta. Sau persoana foarte agitată când te vede. Uite, e o persoană foarte stresată. Sau poate e o persoană puternică, da? Din jurul tău. Da, cineva aici care a rămas cu o traumă. Frică, stres, încetini și ceva ce tu meriți. Hai să vedem ce spune și acesta. Avem așa, distanță. Tu și partenerul tău puteți să fiți fizic sau emoțional la distanță, iar apoi avem angajament. Lucrurile devin serioase. Poate să fie o relație la distanță care ți se propune sau care este deja și devine mult mai stabilă, mult mai serioasă. Și avem o întâlnire în noapte, a te întâlni cu cineva la o cină, la un vin. Și avem răbdare, deci e posibil să fie ca un fel de programare. Da? Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.